Bun, salutare și bine am găsit la un episod. Astăzi suntem pe serverul Sky România Roleplay și vom face un roleplay. Sunt aici cu ID23, salut, Salut. și cu fondatorul. Și azi vom face un roleplay. Haide în mașină. Mare băieți. Uite, așa facem. E blană, blană. Te filmezi, te dau la poliție și plătești 500 de euro amendă. Ei, și încă un lucru, toți cei care intră în România respectă legea în afară. Da, și nu știu ce vom face astăzi. Azi este o prezentare, vă prezentăm. Azi vom prezenta și serverul. Nu așa? Da. Este un server foarte șmecher, adică de intrați, da, aplicați pentru să aveți primi helper în teste ca el, adică eu sunt super moderator, nu știu ce, dar în fine, măcar să treaba, am niște mașini, am bani, Eu cred că oamenii care dau 500 server de euro destul de nou, pentru cu noi sunt oamenii care la nivel de masă este valorizează totul curățenia. șmecher, Adică au pe un super număr server. majoritar de cetățeni care se Deci simt nu- prost în mizerie și se simt bine în Și nu. mizerie. Pentru un număr mare de oameni. Nu ne deranjează.